Asta vrea societatea, să fii frumoasă, trebuie să te placă bărbatul, trebuie să fii femeie, trebuie să îndeplinești niște reguli, trebuie să ai părul lung, trebuie să fii suplă, da? Trebuie să mergi la sală, trebuie să mănânci sănătos. Bună, dragilor! Bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi am venit cu un material nou, un material care mi-a venit efectiv în cap să-l fac acum 20 de minute, motiv pentru care acest video nu va fi structurat în niciun fel, așa că vă rog să aveți răbdare cu mine în cazul în care încep să bat câmpii și să deraiez de la subiect. Înainte să intrăm în subiect, dacă nu sunteți pe Instagram și nu mă urmăriți acolo, am un giveaway în desfășurare cu 10 produse de la Nala care sunt superbe. Vă las aici un link către Instagramul meu să mergeți să vă înscrieți pentru că sunt sigură că v-ar plăcea un cadou extra de Crăciun. În caz că vi se pare că sunt pătrată, este doar pentru că m-am ascultat cu scaunul și cred că nu o să mai fac asta de acum înainte. În orice caz, videoul de astăzi va fi despre cum m-am săturat de falsitatea din online și vreau să vă dau și vouă din săturarea mea, ca poate să înțelegeți că ce se întâmplă în online acum este toxic și este total greșit. M-am gândit să fac videoul ăsta sincer, stând în pat chiar înainte, dacă sunteți pe Instagram știți de ce eram în pat, și uitându-mă la vechile mele postări de pe Instagram din anii trecuți, inclusiv 2017 și 2018, unde au fost maximul de filtră reală și vrăjeală pe care eu l-am putut pune pe Instagram. Nu-mi convine să admit chestia asta pentru că v-am zis că mie îmi place să fiu fără filtru și să mă arăt cum sunt și să nu mă prezint altfel decât sunt în realitate, însă în anii ăia am picat și eu în capcana Instagramului în care trebuie să pui un filtru ca să arăți mai nu știu cum și din păcate am făcut și eu lucrul acesta și sincer uitându-mă în spate am realizat că majoritatea pozelor mele postate pe story în anii aceia sunt cu filtru. Cred că singurele fără filtru sunt fie fiindcă eram machiată foarte fain și la o lumină bună, fie nu sunt cu fața mea. Și da, o să spuneți că m-am machiat și acum, dar machiajul meu de acum a durat 5 minute și înseamnă numai eyeliner, rimel și ruj. Pe atunci aș fi făcut multe altele ca să mă placă societatea și cumva vreau să vă zic că nu e normal și nu e ok. Pe mine m-a șocat să văd că, cu toate că eu sunt o fire sinceră, fire căreia îi place să se expună așa cum este și să nu se bazeze pe filtre și nici în a vorbi și nici în a gândi. Eu fac lucrurile cum simt, eu mă arăt cum simt, mă arăt cum sunt și am avut efectiv un șoc să văd că un an întreg, un an și jumătate chiar, am folosit filtre. Și nu numai filtrele alea stupide și amuzante, ci și filtre care îți modifică trăsăturile feței. Și este o capcană atât de mare fetelor și băieților, că am văzut și băieți folosind. Nu vă mai raportați la normele sociale impuse din ziua de astăzi și nu numai, că nu-i numai de azi chestia asta. Ne vom pierde unicitatea. Dacă am fi toți la fel, credeți-mă că ar fi o lume extraordinar de plictisitoare și n-am mai avea de văzut nimic nou, de învățat nimic nou, nu ar mai avea niciun sens. Efectiv. Nu vă mai comparați cu X și cu Y, pentru că ei oricum nu sunt exact cum se arată pe Instagram. Viața de pe Instagram nu înseamnă viața reală. Dacă eu aleg să mă pun pe Instagram și cum sunt în mod normal și vă povestesc chestii care poate nu sunt cele mai fabuloase și fancy și luxoase și nu vi le povestesc dintr-un penthouse în mijlocul Copenhagăi, asta nu înseamnă că toți aleg să facă asta. Asta nu înseamnă că dacă un influencer îți spune vai, asta mi-a rupt o unghie, ce zi groaznică, înseamnă că aia chiar e o zi groaznică. Omul ăla poate are zile foarte rele. Toți oamenii au zile rele. Dar nimeni nu aduce chestia asta în online. Și eu înțeleg pe de o parte, fiindcă nimeni nu vrea să vină și să ia din problemele altuia pentru că avem cu toții destule. Dar ideea este că noi ne lăsăm cumva influențați de ceea ce vedem, fără să mai punem în balans și faptul că contentul care ne este nouă livrat este filtrat înainte. Pozele alea superbe pe care le vedem noi pe Instagram la vedete, influencer, persoane publice, etc., etc., au ore de muncă în spate, au o întreagă echipă, una îi face părul, una unghiile, una o machează, una o pudrează și tu încerci să faci aceeași poză și realizezi că nu îți iese și apoi îți creezi niște nesiguranțe care n-ar trebui să-și aibă locul acolo. Nu vă imaginați că eu tot timpul am fost așa cum sunt astăzi și am avut curajul să mă pun pe Instagram fără filtru sau nu știu, nipostaze dubioase, pentru că nu am fost și pentru că mi-a fost frică să mă expun altfel decât trebuie și am vrut cumva să mă potrivesc și eu cu societatea și să nu mai fiu așa, nu știu, pe lângă. Dar n-are niciun sens. Vreau să vă zic că oricât de mult ai încercat să faci pe plac cuiva, nu vei reuși pentru că în același timp altcineva nu va fi mulțumit. Așa e și cu societatea. Chiar dacă tu îți pui un filtru și se pare că arăți perfect, societatea va găsi ceva în regulă cu tine. Și știți de ce? Pentru că societatea face foarte mulți bani pe nesiguranțele noastre. Nu-ți place cum ai nasul?
renoplastie, nu știu ce cabinet care a făcut și la nu știu ce vedetă. Asta vrea societatea, să fii frumoasă, trebuie să te placă bărbatul, trebuie să fii femeie, trebuie să îndeplinești niște reguli, trebuie să ai părul lung, trebuie să fii suplă, da? Trebuie să mergi la sală, trebuie să mănânci sănătos. Și nu-i nimic în neregulă cu lucrurile astea, atâta timp cât voi vi le doriți. Noi nu trebuie să ne construim persoana în funcție de societate. Noi nu am fost aduși pe pământul ăsta ca să trăim viața pe care vor alții să o trăim. Eu personal m-am lăsat controlată mulți ani de zile de părerea altora, pentru că am considerat că ei știu mai bine, fiindcă eu niciodată nu am fost la modă sau în trending cu chestiile actuale sau, nu știu, pe placul lumii în general și am considerat că ascultând de alții mă voi situa și eu puțin mai sus pe scara aia, nu știu a prostiei în cazul ăsta. În orice caz, ideea este că m-am lăsat influențată și am încercat să ascult ce mi s-a spus din stânga și din dreapta și oricum nu am mulțumit pe toată lumea. Și între timp am realizat că eu nici nu mai știu ce vreau sau cum vreau sau mie îmi place ceea ce fac. Alegerile pe care noi le facem în viață ar trebui să fie bazate pe ce ne dorim noi. Nu pe ce vrea societatea, nu pe ce îți impune iubitul, nu pe ce îți spune mama sau tata. Și aici mă refer la aspect sau la, nu știu, decizii personale. Nu mă refer la decizii importante în viață, carieră și așa. Și alea ar trebui să le iei tot tu, dar e bine să mai asculti și un sfat, că unii chiar știu mai bine. În fine, nu vreau să mă duc prea departe de subiect. Ideea este că, în momentul în care am văzut câte filtre am folosit, am realizat cât de ușor influențabilă am fost în anii trecuți. Și asta pentru că nici nu eram într-o situație foarte bună, treceam printr-o perioadă de schimbare și de maturizare extraordinar de mare pentru mine, în care am realizat ce îmi place și ce nu-mi place și că nu ar mai trebui să mă raportez la gura lumii, dar lucrurile astea cer timp, lucrurile astea nu vin peste noapte. Nu am fost acum 2 ani ce sunt astăzi, nu am fost la 15 ani ce am fost la 18. Avem dreptul de a ne schimba, avem dreptul de a ne schimba de la zi, dar amete de la an. Nu trebuie să vă blocați într-un loc anume pentru că îți spune X, dar ție nu-ți place asta, ție-ți plăcea ailaltă, cum adică îți place asta? Nu contează ce îmi plăcea, nu contează ce credeam, nu contează ce am fost, contează ce sunt, contează ce ești. Focusează-te pe momentul actual, focusează-te pe prezent. Nu mai trăiți nici în trecut și nu mai trăiți nici în viitor. Învățați din trecut și plănuiți pentru viitor, dar nu trăiți în niciuna din părțile astea două, pentru că numai prezentul contează. Tu trăind în fie trecut, fie în viitor, pierzi prezentul și ajungi deja în viitor. Și după aia te vei gândi, bă, dar nu mă apucam să fac niciodată asta. Păi nu, frate, că tu trăiai acolo. Și trăiai cum îți spune societatea și aveai și un filtru. Unde dracu să mai ieși și tu loc de părerile tale proprii? Cumva ideea acestui video este să nu vă lăsați controlați, să nu vă lăsați manipulați, chiar dacă toată lumea face un lucru, nu trebuie să-l facem și noi. Noi suntem frumoși, noi suntem speciali, suntem unici. Arătați-vă lucrurile alea speciale ale voastre. Nu trebuie să fim toți la fel, trebuie să fim diferiți. Dacă am fi cu toții la fel, ar lua o lume razna. Nu ar mai exista atâtea industrii și atâtea moduri de manipulare dacă am fi cu toții la fel. Pentru că și-ar atinge scopul. Fiți naturali și fiți voi. Știu că am machiaj pe față și dacă vouă vi se pare asta un motiv pentru care să nu mă ascultați, atunci pierdeți ideea video. Nu am nimic împotrivă cu oamenii care se machează sau decid să ajusteze un pic din modul în care arată. Dacă pe voi aia vă face fericiți, faceți-o, oamenilor. Pentru că până la urmă fericirea voastră cea mai importantă. Eu doar încerc să vă zic să nu vă mai lăsați conduși de ceea ce vă impune societatea. Pentru că societatea nu vrea să fiți voi mai frumoși sau mai plăcuți. Societatea vrea să facă bani. Societatea vrea să fiți focusați pe chestiile astea care de fapt nici nu contează, ca să nu vedeți lucrurile importante, ca să nu vă focusați pe ceea ce contează cu adevărat. Aveți grijă de voi și aveți grijă și de contentul pe care îl consumați. Pentru că eu am observat la mine, de exemplu, că urmăream acum câteva luni niște fete din online care mie îmi dădeau numai nesiguranță, pentru că erau tot timpul machiate de zici că erau la Hollywood, tot timpul cu... În fine, nu vreau să intru în detalii. Ideea era că arătau tot timpul perfect. Arătau tot timpul exact cum trebuie. Și într-o zi am văzut-o pe una din fetele astea nemachiate pentru că a decis ea să facă un tutorial de make-up. Și mă mir că s-a arătat nemachiată. Pentru că a primit atâta hate în momentul în care s-a arătat nemachiată, încât am realizat că noi chiar nu ne ducem în direcția bună. Dacă tu înjuri un om că e natural și îl iubești când e fals, asta ar trebui să-ți spună mai multe despre tine decât despre omul ăla. Da, nu sunt de acord a te arăta tot timpul machiată și așa, pentru că uite ce creezi. Creezi hate-ul ăla că de fapt, dar ești urâtă, frate, ui la asta și, mă rog, nu astea erau cuvintele, vă dați seama. Dar faptul că există acest bullying în online în momentul în care tu ești natural și nu crezi în vrăjerile astea cu filtru și nu știu ce,
E o tâmpenie. Există bullying și dacă pui filtru și dacă nu. Dar dacă nu pui, e un pic mai rău. Că măcar dacă pui ești ca toată lumea și cumva să obișnuiți. Dacă nu pui și rupi cumva normalitatea asta și vii tu și faci așa, lumea o să sară și o să zică stai mă, păi dar ce faci, ce asta? Deci tu vezi la tine cum arăți, pune și tu un filtru. Schimbă și tu o țără, ceva. Machează-te, nu vezi cum arăți, se vede fața, se văd porii. Mama e și cearcă-ne, gata, bloc, nici nu mai vreau să te văd. Ce-i cu gândirea asta? Unde sunt lucrurile care contează cu adevărat? Unde sunt valorile sociale care chiar sunt importante? De ce ne lăsăm conduși și influențați de lumea asta care ne vrea la fel? Asta vrem să fim, o copie la Xerox? N-avem și noi ceva de spus. Nu putem să atragem altfel. Eu chiar consider că a atrage prin aspectul fizic este o mare greșeală. Pentru că în momentul ăla tu vei fi văzut ca un obiect, fie că ești un el, fie că ești o ea. Am văzut și am citit diferite interviuri și, tot felul de chestii de-astea de la vedete, care au fost angajați pentru un rol anume, special pentru cum arată și s-au simțit obiectificați. Nu știu dacă există cuvântul ăsta în română. În fine, s-au simțit ca niște obiecte, pentru că lumea îi trata ca pe un lucru frumos și atât. Nu contează ce spuneau, nu contează că aveau o părere, ei trebuia să fie frumoși și atât. Noi nu asta suntem. Înțeleg să fim frumoși, să ne îngrijim, să fim respectabili și să ne respectăm pe noi înșine. Dar hai să nu arătăm numai asta, că eu sunt sigură că toți avem și alte valori în afară de a fi frumoși. De ce se spune că și în relații nu ar trebui să te uiți mai întâi la cum arată un om, ci la cum gândește și ce caracter are? Pentru că frumusețea trece. Chiar dacă tu ești cel mai frumos sau cea mai frumoasă, în câțiva ani de zile nu o să mai fii. Și dacă tu ai un caracter nașpa, nu contează ce filtru ai pus, nu contează ce modă a fost, fiindcă nu mai e. Și dacă tu doar ai avut de arătat, cu aia ai rămas. Și așa ar trebui cumva să ne dăm cu toții seama că nu trebuie să urmărim frumosul, ci trebuie să urmărim sinceritatea. Trebuie să urmărim oamenii de la care avem ceva de învățat, oamenii care ne dau o stare bună de spirit, oamenii care ne fac să râdem, oamenii care ne arată lucruri noi și ne inspiră și ne motivează și tot așa. Un lucru pe care eu l-am făcut și vă sfătuiesc și pe voi să-l faceți și chiar vă îndemn să o faceți, este o curățenie în lista de oameni pe care îi urmăriți și pe Facebook și pe Instagram și oriunde mai sunteți voi activ în online. Eu am dat unfollow la toată lumea care îmi crea o stare neplăcută. Am citit și eu la rândul meu sfatul acesta pe pagina unei femei pe care eu o urmăresc, care a zis în felul următor. Eu petrec foarte multe ore în online zi de zi. Dacă eu în orele alea văd numai oameni cu care mă compar, pentru că sunt mai frumoși, mai slabi, mai perfecți, au o viață superbă, uite unde a fost, mamă ce cadouri, mamă ce vacanță, eu o să termin ziua aia și mai obosită și mai nesatisfăcută cu propria mea viață și nu o să învăț nimic decât să mă compar și să arunc cu pică în stânga și în dreapta. În schimb, dacă urmăresc oameni care mă inspiră, oameni adevărați, oameni care se arată așa cum sunt, o să mă bucur și eu de reușitele mele. Poate reușita mea din ziua de ieri a fost că am gătit. Alții mi-ar spune că aia nu e o reușită, aia e o prostie. Alții m-ar felicita. Ar trebui să existe un balans în tot ceea ce facem, inclusiv în feed-ul nostru din online. Pentru că ne lăsăm influențați și credeți-mă sau nu, noi chiar suntem influențați de ceea ce urmărim, pentru că tu vezi contentul ăla zilnic. Dacă contentul ăla zilnic ție îți spune că ești grasă, ești urâtă, ai coșuri, ai părul nașpa, trebuie să folosești produsul ăsta, ăla, le vei încerca, nu vor funcționa pentru că nu sunt făcute să funcționeze, sunt făcute să-ți ia banii. Iar tu la sfârșitul zilei vei fi cheltuit timp, bani, energie și tot nefericit o să fii. Aveți grijă să urmăriți oameni, după cum am mai zis, care vă inspiră, care vă ajută, care vă fac să râdeți, care vă învață ceva nou, care vă arată niște chestii interesante. Nu mai urmăriți oameni doar pentru viața lor perfectă, care oricum nu există. Viețile perfecte din online sunt făcute pentru followers, sunt făcute ca să arate opulență, dar hai să punem problema altfel. Tu ce îți dorești să fii? Tu ce îți dorești să vezi? Ce îți dorești să ajungi? Îți dorești să ajungi o altă față frumoasă din online care nu are nimic de spus? Îți dorești să fii cunoscut pentru că arăți într-un anume fel? N-am nimic împotrivă. Go ahead. Dar, dacă tu îți dorești să transmiți altceva, dacă tu nu îți dorești genul ăla de viață, atunci fă curățenie în viața ta, în telefonul tău și pur și simplu în oamenii cu care te înconjuri. Am pornit de la filtre, că asta era ideea videoului, și v-am dus până în punctul ăsta, care probabil e un pic prea departe și îmi pare rău că am derivat așa mult, după cum am spus, n-am structurat videoul. Dar ideea e că sunt atât de multe lucruri în neregulă în societatea care nouă ne este arătată în fiecare zi. Ne sunt impuse niște reguli și niște norme ca să fim acceptați și ca să fim plăcuți,
care mie mi se par extraordinar de stupide. De ce trebuie să pun un filtru ca să arăt bine? Și vi se pare că machiajul mă face pe mine mai frumoasă sau interesantă? Păi nicio problemă, îl dăm jos. Pe mine nu mă definește nici machiajul, nici vreun anume. Pe mine mă definește caracterul și modul în care eu mă raportez la cine sunt. Pe mine mă definește sinceritatea cu care eu decid să trec prin viață și cu care decid să mă arăt pe internet. Pentru că pe mine nu mă definește machiajul. Nici o problemă, îl dăm jos. Dacă asta considerați că este important, o să vă arăt că nu este. Aveți puterea de a fi sincer cu voi și de a nu mai crede că dacă nu aveți un pic de machiaj pus, nu sunteți importanți. Nu poftim. E vreo diferență în ceea ce spun? E vreo diferență în lucrul pe care vreau să-l transmit? Nu! Fiți naturali și fiți reali cu voi. Nu vă mai lăsați conduși de machiaj, filtre, internet, norme sociale, aspectul altora, pentru că lucrurile alea sunt false și știu că nu m-am demachiat bine, dar o voi face după video. Lucrurile alea sunt false și lucrurile alea nu sunt făcute ca să ne facă pe noi să ne simțim bine. Pentru că altfel nu s-ar mai machia fetele de la 14 ani, nu s-ar mai face operații peste operații, nu am mai vedea, cel puțin în România, atâtea fețe deformate, de machiaj pus pe față mult prea devreme. Eu nu am pus fond de ten mai mult de 3 ori pe fața mea de când mă știu. Unu, pentru că sincer chiar n-am avut nevoie și cumva n-ar trebui să vorbesc. Dar și pentru că știu că face mai mult rău decât bine. Dacă chiar ai o problemă cu tenul, rezolv-o. Nu ți-o ascunde cu fond de ten, pentru că fondul ăla de ten nu face niciun lucru bun. Și ăsta este numai un alt exemplu. Aveți grijă de voi, aveți grijă de modul în care vă raportați la persoana voastră, dar și la cum vă vedeți și vă arătați voi în online. Pentru că lumea va crede un lucru și în momentul în care poate tu te vei schimba și te vei arăta diferit, lumea aia poate nu va mai sta cu tine, pentru că vor realiza că tu tot ce ai făcut a fost doar de dragul internet. Și cu asta vreau să vă dovedesc că eu, cu sau fără machiaj, am aceleași lucruri de spus, sunt aceeași persoană, am același caracter. Eu nu aleg să-mi pun machiaj pe față pentru că mi se pare că îmi va aduce mai mulți followers și subscriberi și nebunii din astea. Îmi pun machiaj pe față pentru că așa aleg eu să o fac, dar la fel de ușor pot alege să nu-l pun. Motiv pentru care m-am demachiat în fața voastră, ca să vedeți că nu asta ne definește și nu asta ar trebui să ne definească. Dacă ție îți place de un om, ar trebui să-ți placă și cu și fără machiaj. Pentru că eu, sincer, hai să vă dau un exemplu stupid, nu cred că vreun băiat în viața asta ar fi încântat să meargă la întâlnire cu o femeie care arată bestial, deci nimic de spus, nota 10, și în momentul în îi strălește dimineața și fata aia nemachiată să vadă o altă persoană lângă el. Dar gata, dragilor, asta a fost de la mine. Sper că ați înțeles ce am avut de zis, pentru că nu am structurat în niciun fel videoul ăsta și, sincer, nici nu știu prin câte subiecte am trecut, cu toate că numai unul era în plan. În orice caz, ideea este că vreau să nu ne mai ascundem, vreau să fim reali. Măcar voi, cei care sunteți aici și mă urmăriți, vreau să înțelegeți că nu trebuie să ne raportăm la chestiile astea false, la chestiile astea temporare care atrag. Eu vreau să vă atrag prin ceea ce am aici, nu ce îmboiesc pe față sau alte chestii pe care mi le impune societatea. Mulțumesc pentru vizionare, sper că v-a plăcut videoul de astăzi. Dacă da, nu uitați să dați un like, dați și un subscribe dacă nu v-ați abonat încă la canal. Suntem deja 120 și ceva, ceea ce e super tare și vă mulțumesc din suflet. Și lăsați-mi în comentarii părerea voastră. Lăsați-mi în comentarii că vreau să știu și eu ce credeți voi despre normele astea sociale care cumva au apărut între timp. Dar totuși eu nu mi-aduc aminte când a apărut prima oară chestia asta cu îți trebuie filtru și îți trebuie mult machiaj. În fine, lăsați-mi în comentarii, vreau să știu părerile voastre, vreau să știu voi ce credeți, vreau să știu voi ce faceți, vă puneți filtru, nu vă puneți, cum vi se pare viața cu și fără. Vă mulțumesc de vizionare încă o dată, eu v-am pupat, am fost Maria și ne vedem data viitoare.